plecat domnul Manea? Da. Intră online? Da. Bună ziua, doamnelor, domnilor, bine ați venit la ședința ordinară a Consiliului Local din luna septembrie. Avem multe puncte pe ordinea de zi, am avut dezbateri pe comisii, rog pe doamna președintă să preia conducerea ședinței și să intrăm pe fond. Bună ziua! În conformitate cu prevederile legale ale codului administrativ, deschidem ședința din data de 27.09.2023, ședința ordinară a Consiliului Local al orașului Dărmănești. Avem o prezență fizică de 9 și restul colegilor sunt în online. Deci 8 colegi în online. 8 colegi. Începem, deschidem ședința cu primul punct, aprobarea proiectului ordinii de zi a ședinței ordinare din data de 27.09.2023. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate de voturi, se aprobă punctul numărul 1. Proiectul numărul 2, aprobarea procesului verbal al ședinții ordinare din data de 29.08.2023. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate de voturi, se aprobă și proiectul numărul 2. Proiectul numărul 3, aprobarea procesului verbal al ședinței extraordinare din data de 1.09.2023. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Se aprobă și punctul numărul 3. Proiectul numărul 4, aprobarea procesului verbal al ședinței extraordinare din data de 12.09.2023. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Se aprobă și proiectul numărul 4. Punctul numărul 5, aprobarea procesului verbal al ședinței extraordinare din data de 25.09.2023. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Se aprobă cu unanimitate de voturi și acest proiect numărul 5. Proiectul numărul 6, proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local de venituri și cheltuieli a orașului Dărmănești, județul Bacău. Inițiator, domnul primar al orașului Dărmănești, avizează cele trei comisii. Vă rog, domnul primar. Foarte pe scurt, așa cum am precizat și la ședința pe comisii, este o reașezare a bugetului. Această rectificare vizează, pe de o parte, relocarea unor resurse financiare care au fost aprobate la începutul bugetului pentru partea de funcționare, conform ordonanței de urgență care prevede reducerea cheltuielilor cu 10% cheltuielilor de funcționare, spuneam reașezarea bugetului, distribuirea acestor resurse care au fost alocate pentru funcționare la capitolul de dezvoltare. Sigur, avem și niște influențe pozitive care rezultă din încasările în plus pe care le-am avut la data de septembrie 2023. Reașezăm bugetul și în urma hotărârii Consiliului Local care a privit sau a avut în analiză reorganizarea aparatului de specialitate a primarului și ținem cont și de lista de investiții care s-a suplimentat cu niște noi poziții. Vă rog pe doamna contabil șef, pe scurt, să ne prezinte în sinteză rectificarea. Pentru rectificarea de buget nu au fost influenți ceea ce privește creștere sau descreștere pentru venituri sau cheltuieli. S-au făcut mutări din ceea ce privește cheltuielile de funcționare, cele de dezvoltare de 488.000 de lei, care au fost alocate pe obiectivele de investiții, achiziție programe informatice, sisteme de securizare bază de date poliție locală, creștere eficienței energetice liceu, dotare cu mobilier pentru școlile din Dărmănești, achiziție și promovare turistică a orașului Dărmănești, asigurarea infrastructură TIC și Dărmănești, înființare parcuri voltare de Dărmănești, lucrări reparații de boli și poliție acces strada orizontului. Pentru partea de
venituri din autofinanțate, ce cheltuielile care au fost suplimentate pentru lista de investiții, pentru amenajare în spații garaj 102.200, iar la partea de cămin Lacoș au fost retrase cei 70.000 de alocații în cilea. Dacă sunt întrebări, dacă sunt ceva neclarități, vă rog. Dacă nu, supunem. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Cu unanimitate de voturi se aprobă și proiectul numărul 6. Proiectul numărul 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea studiului de fezabilitate a indicatorilor tehnico-economici ai proiectului a listei de investiții prioritare a valorilor investițiilor aferente Consiliului Local Dărmănești și a participării Consiliului Local Dărmănești la cofinanțarea proiectului regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată în județul Bacău în perioada 2014-2020. Inițiatorii al proiectului, domnul primar al orașului Dărmănești, avizează cele trei comisii. Vă rog, domnul primar. Câteva lucruri am să spun și de acest proiect de hotărâre. Este vorba de proiectul regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată din județul Bacău. El este finanțat din fonduri europene, a fost resursa financiară alocată în perioada 2014-2020 cu extensiile de care știm, datorită influenței creșterilor de prețuri în perioada anilor trecuți. Acest proiect nu a reușit să fie pus în practică. Au fost făcute mai multe proceduri de licitație pentru execuția lucrărilor și în mare parte nu s-au finalizat aceste licitații cu adjudecarea și încheierea unor contracte de execuție datorită prețurilor mici care erau prinse în aceste liste de cantități. Astăzi, acest studiu de fezabilitate a fost reactualizat și avem trei proiecte de hotărâre care țin de implementarea acestui proiect regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată în județul Bacău. Sigur că și orașul Dărmănești face parte din acest proiect mare de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată și astăzi aprobăm la acest proiect de hotărâre studiul de fezabilitate reactualizat, indicatorii tehnico-economici și ce ne interesează pe noi, participarea Consiliului Local la cofinanțarea acestui proiect regional de dezvoltare a apă și apă uzată cu suma de 223.839 fără TVA, reprezentând 2% din valoarea deficitului de finanțare, 94% fiind la 100 cheltuieli eligibile. Sigur că am făcut și la comisii câteva precizări legate de articolul 4, în care am solicitat să se reformuleze articolul 4 prin se mandatează primarul orașului Dărmănești în adunarea generală, nu reprezentantul orașului Dărmănești, pentru că ar fi însemnat ulterior să mai dăm o hotărâre de Consiliu prin care precizam cine este reprezentantul orașului Dărmănești. În rest, dacă sunt întrebări. Dacă nu sunt întrebări, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Cu unanimitate de voturi se aprobă proiectul numărul 7. Proiectul numărul 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului anual de evoluție a tarifelor conform rezultatelor analizei cost-beneficiu pentru proiectul regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată în județul Bacău în perioada 2014-2020 și mandatarea reprezentantului orașului Dărmănești să voteze în adunarea generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău aprobarea planului anual de evoluție a tarifelor. Inițiatorul este domnul primar al orașului Dărmănești. Avizează Comisia Buget Finanțe. Vă rog. La fel câteva precizări. Este cea de-a doua hotărâre de Consiliu Local, proiect de hotărâre de Consiliu Local care ține de implementarea acestui proiect pentru apă canal din județul Bacău. La articolul numărul 1 se aprobă planul anual de evoluție a tarifelor conform rezultatelor analizei cost-beneficiu pentru proiectul regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată conform anexei 1. La articolul 2, la fel precizarea pe care am făcut-o la precedenta hotărâre, se mandatează primarul orașului Dărmănești.
În rest, celelalte puncte țin de mai mult de Asociația Dezvoltare Intercomunitară Bacău și cred că sunt în regulă. Dacă aveți întrebări, mulțumesc. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Cu unanimitate de voturi, se aprobă și proiectul numărul 8. Proiectul numărul 9. Proiect de hotărâre privind punerea la dispoziție de Societatea Comercială Compania Regională de Apă Bacău, prescurtat CRAB, SA, a terenurilor aferente investițiilor din cadrul proiect regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată în județul Bacău, perioada 2014-2020. Inițiator al proiectului, domnul primar, avizează Comisia Juridică și Urbanism. Câteva precizări am să fac și aici. În primul rând, la articolul numărul 1, așa cum am precizat la ședința pe comisii, rog punerea la dispoziția terenurilor aferente obiectivului de investiție să țină cont de hotărârea de Consiliu Local care statuiază terenul pe care îl vom pune la dispoziție pentru obiectivul 3 din listă și anume reabilitarea aducțiunii de apă brută de la Poiana Uzului la stația de tratare Cărăboaia, lungime de 9.527 de metri, adică noi am aprobat o hotărâre de Consiliu Local în acest an, cred, prin care am stabilit că traseul acestei aducțiuni va fi prin zona de islas pe care îl avem adiacent cu strada Valea Uzului și nu pe Valea Uzului în integralitate, deoarece avem o zonă în care sunt foarte multe case, avem utilități, canalizare, apă și extindere rețea de gaze acolo și această conductă de aducțiune nu ar face altceva decât să creeze mult disconfort cetățenilor. Deci la articolul numărul 1 vreau conform anexei 1 să fie precizat clar și hotărârea de Consiliu Local prin care noi am aprobat acel traseu și la articolul numărul 3 la fel trebuie precizat că noi mai avem niște proiecte în derulare, am predat pe un tronson de drum acest teren către Compania Națională de Investiții și s-a semnat contractul de finanțare și astăzi suntem în fază de s-a dat ordin de începere a proiectării și trebuie precizat foarte clar aceste cerințe ale noastre, că spune aici că este terenul liber de sarcini. Deci trebuie să precizăm foarte clar că sunt proiecte în derulare acolo, sunt mai avansate decât cel de la Compania Regională de Apă. Acea zonă va fi asfaltată și orice fel de lucrare care va fi făcută în zona, în ampatamentul străzii Valea Uzului, va crea disconfort. Deci cu cele două precizări, proiectul de hotărâre poate fi aprobat. În primul rând, conform hotărârii de Consiliu Local, predăm amplasamentul care vizează aducțiunea de la baraj Poiana Uzului la stația de la Cărăboaia și la anexa 2, privind declarația prin care se menționează faptul că terenurile previste în anexa 1 nu au fost depuse cereri de retrocedare, nu au fost depuse în condiții și acestea nu fac obiectul unui litigiu sau mai știu eu ce, sunt libere de sarcini, adică noi trebuie să spunem că există un proiect și în hotărârea pe care am aprobat-o anterior s-a ținut cont de lățimea benzii carosabile puse la dispoziție pentru investiția de la compania de apă și acest terasament care este în afara zonei asfaltate să fie pus la dispoziție, așa cum am precizat în hotărârea de Consiliu. Sunt întrebări? Atunci supunem la vot. Cine este mulțumesc. Pentru? Împotrivă? Abțineri? Cu unanimitate de voturi se aprobă și proiectul numărul 9. Proiectul numărul 10. Proiect de hotărâre privind actualizarea componenței Comisiei Sociale de Analiză și Evaluare a cererilor pentru repartizarea locuințelor ANL din orașul Dărmănești. Inițiator domnul primar al orașului Dărmănești, avizează Comisia Juridică. Practic, la această Comisie Socială de Analiză și Evaluare a cererilor pentru repartizarea locuinților ANL,
A fost înlocuit un membru, Alina Apricopie nu mai face parte din colectivul de lucru a aparatului de specialitate a primarului și am propus înlocuirea cu Crețu Valeria. În rest, toți ceilalți membri rămân cei din vechea comisie. Dacă sunt întrebări, mulțumesc. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Cu unanimitate de voturi se aprobă și proiectul numărul 10. Proiectul numărul 11, proiect de hotărâre privind stabilirea cuantumului chiriilor aferente contractelor de închiriere pentru unitățile locative construite de către Agenția Națională pentru Locuințe din orașul Dărmănești, strada Energiei, numărul 57A și 57B. Inițiator al proiectului, primarul orașului Dărmănești, avizează Comisia Buget Finanțe. Sigur, și aici câteva lucruri. În luna septembrie și prima parte din octombrie trebuie să comisia de analiză pe care am votat-o mai devreme trebuie să analizeze solicitările celor care doresc să ocupe o locuință la blocurile ANL în prealabil. Noi trebuie să aprobăm cuantumul chiriilor aferente contractelor de închiriere. Astăzi, prin acest proiect de hotărâre, aprobăm acest cuantum, aprobăm modelul de contract și perioada pentru care se încheie aceste contracte, 1.11.2023 până pe 31.10.2024. Acest calcul este în corelare cu legislația în vigoare și ține cont de inflație pe categorii de vârstă și așa mai departe. Dacă sunt întrebări? Dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? O abținere. Doamna consilier Berdeș. Deci cu un singur vot de abținere se aprobă și proiectul numărul 11. Proiectul numărul 12. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al orașului Dărmănești în cadrul comisiilor de administrație, precum și a comisiilor de evaluare și asigurare a calității la nivelul unităților de învățământ preuniversitar de pe raza orașului Dărmănești, județul Bacău. Inițiator, domnul primar al orașului Dărmănești, avizează Comisia Juridică. Așa cum am stabilit ședința pe comisii, vă propun spre aprobare următorii colegi din Consiliul Local, fie membri în Consiliul de Administrație, fie în cadrul Comisiei de Evaluare și Asigurare a Calității. La Liceul Tehnologic Dărmănești, membri în Consiliul de Administrație Buzatu Mihai și doamna Mocondureanu, iar în Comisia de Evaluare, domnul Debrețin. La Școala Plopu, Nicodim Elena și Pop Iuliana în Consiliul de Administrație și domnul Alexa în Comisia de Evaluare. La Școala Gimnazială numărul 2, Stoica Adriană și Cotfas Vasile în Consiliul de Administrație și doamna Verdeș Mirela în Comisia de Evaluare. La Școala numărul 3, Chiper Gheorghe și Cumilea Fănel în Consiliul de Administrație și domnul Manea Ilie în Comisia de Evaluare și Asigurare a Calității. Dacă sunt întrebări, mulțumesc. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă, abțineri, cu abținere doamna Cengher. Suntem propuși, nu ar trebui să ne abținem, la... Doamna e director. Doamna este director și de asta are... Mulțumesc. Abținere. Cu o singură abținere, cu unanimitate de voturi, se aprobă și proiectul numărul 12. Proiectul numărul 13. Proiect de hotărâre privind aprobarea procedurii de executare silită a creanțelor fiscale restante datorate bugetului local al orașului Dărmănești prin aplicarea sechestrului asupra bunurilor mobile și sau imobile aflate în proprietate sau coproprietatea contribuabilului, precum și procedura de evaluare și valorificare a acestora. Inițiator al proiectului, domnul primar, avizează Comisia Juridică și Buget Finanțe. Vă rog, domnul primar. Spuneam că această procedură de executare silită nu este o invenție a noastră, ci este un extras din codul fiscal și venim cu această procedură cumva în întâmpinarea problemelor pe care le-au identificat colegii noștri de la compartimentul executare silită. Practic este o sinteză a
celor specificate în codul fiscal, o cale mai scurtă de îndrumare și acest proiect de hotărâre a venit la solicitarea doamnei comisarului șef. Este practic o procedură care lămurește acolo unde este cazul, anumite probleme, întrebări puse de colegii noștri din aparatul de specialitate, în speță de la compartimentul de executări silite. Sigur că în codul fiscal sunt toate lucrurile detaliate. Am avut, repet, discuții cu mai mulți colegi din administrația publică. Sunt și alte autorități publice locale care au aprobat astfel de proceduri prin hotărâre de Consiliu. Nu cred că există niciun fel de problemă dacă venim în sinteză cu această procedură pe care o vom pune la dispoziție serviciului economic și celor din cadrul compartimentului de executări silite. Dacă aveți întrebări? Dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă. Doamna Verdeș. Împotrivă. Abțineri. Cu un vot împotrivă se aprobă și proiectul numărul 13. Proiectul numărul 14. Proiect de hotărâre privind atribuirea în folosință gratuită a doamnei Nemțanu Diana Mihaela unui lot de teren în suprafața de 399 metri pătrați, aflat în domeniul privat al orașului Dărmănești, pentru construirea unei locuințe proprietate personală în condițiile legii 15/2003, republicată cu modificări și completările ulterioare. Inițiator al proiectului, domnul primar, avizează Comisia Juridică și Comisia Urbanism. Câteva precizări și aici. Sigur că această suprafață de teren a fost atribuită printr-o hotărâre anterioară. La acel moment solicitantul era căsătorit. Între timp au început lucrările la construirea unei case. A intervenit și un divorț. Doamna Nențeanu solicită aprobarea unei noi hotărâri de Consiliu în care să fie beneficiară doar dumneai, motivat de faptul că nu mai formează un cuplu cu fostul soț. Dorește să continue lucrările la această casă, înțeleg că are și resursă financiară și propunerea mea este să aprobăm acest proiect de hotărâre. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă. Abțineri. Cu unanimitate de voturi se aprobă și proiectul numărul 14. Proiectul numărul 15, proiect de hotărâre privind aprobarea protocolului de organizare a conferinței internaționale 30 Conference Applicated Industrial Mathematic CAIM 2023, precum și a resurselor alocate din bugetul local în vederea desfășurării conferinței în orașul Dărmănești, județul Bacău. Inițiator al proiectului, primarul orașului Dărmănești, avizează Comisia Juridică și Comisia Buget-Finanțe. În perioada 14-17 septembrie, la Iași, a avut loc conferința CAIM 2023, conferință internațională de matematici aplicate, la care localitatea noastră a fost partener. Sigur că am participat vineri și sâmbătă la Iași, la această conferință, iar duminică întreaga delegație formată din peste 50 de profesori universitari, academicieni și cadre universitare, majoritatea experți în matematici aplicate, au participat la Dărmănești în cadrul acestei conferințe, analizând mai multe oportunități de proiecte în care pot fi aplicate aceste, tehnologii de ultimă generație și descoperiri în matematică de ultimă generație. Sunt 4 proiecte în analiză, 3 sunt legate de posibilitatea de a aplica matematica de ultimă generație la anumite obiective care țin de proiectul sau de barajul de la Poiana Uzului și trei proiecte vizează barajul de la Poiana Uzului și al patrulea proiect se conturează în rezervația de Tisa de la izvorul Alb.
Sigur că acești cercetători de talie europeană și chiar mondială au venit în Dărmănești, au vizitat obiectivele amintite, au stabilit niște priorități de cercetare, au format niște colective de lucru și prin acest proiect de hotărâre, practic, noi aprobăm acest protocol de colaborare-participare. Sigur, pe măsura evoluției lucrurilor, cu siguranță acești cercetători vor mai reveni la Dărmănești. Vom vedea care sunt rezultatele cercetărilor, cum pot fi puse în practic aceste cercetări. Aceste cercetări, mare parte din ele, vor fi puse la dispoziție orașului Dărmănești și, sigur, și celor care gestionează barajul de la Poiana Uzului, dacă este cazul. Dacă sunt întrebări, vă rog. Dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate de voturi, se aprobă și proiectul numărul 15. Proiectul numărul 16, proiect de hotărâre privind constituirea Fondului de Conservare și Regenerare a Pădurilor cu privire la procentul aplicat la volumul de masă lemnoasă autorizat în 2023. Inițiator al proiectului, domnul primar, avizează Comisia Juridică și Buget Finanțe. Cine este? Sigur că aprobăm constituirea Fondului de Conservare și Regenerare a Pădurilor. În procent, propunerea este de 10% din valoarea masei lemnoase autorizate spre exploatare pentru anul 2023, provenite din produse principale și accidentale 1, calculată la nivelul prețului mediu al unui metru cub de masă lemnoasă pe picior. Noi avem, după cum bine știți, mai multe acte de punere în valoare pentru diverse parcele. În aceste parcele supuse la exploatare în 2023, în aceste parcele avem și produse principale și accidentale 1, iar ultima hotărâre de Consiliu care reglementa constituirea Fondului de Conservare și Regenerare a Pădurilor era dată în 2016. Propunerea noastră este de 1% de 10% din suma încasată la principale și accidentale 1 să se ducă să alimenteze acest fond de conservare și regenerare, bani din care noi tot în acest an vom face lucrările care sunt destinate acestui fond de conservare și regenerare, plantări și așa mai departe. Dacă sunt întrebări, mulțumesc. Dacă nu sunt întrebări, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Cu unanimitate de voturi, se aprobă și proiectul numărul 16. Proiectul numărul 17, proiect de hotărâre privind acordarea unui sprijin financiar din bugetul local pentru următoarele unități de cult de pe raza orașului Dărmănești. Parohia Ortodoxă Lapoș, Sfinții Arhanghel Voievoz Mihai și Gavril, Parohia Ortodoxă Boiștea 1, Schitul Ortodox Sfântul Efrem, Valea Uzului. Inițiator al proiectului, primarul orașului Dărmănești, avizează Comisia Juridică și Buget Finanțe. Vă rog, domnule primar. Avem solicitări din partea preoților de pe raza orașului Dărmănești de sprijin financiar, datorită faptului că solicitările au la bază și lucrări de investiții și propun alocarea unui sprijin financiar în cuantum de 67.000 de lei, defalcat astfel la Parohia Ortodoxă la Apoș Sfinții Arhanghel Voievoz Mihail și Gavril, 20.000 de lei. Trebuie să achităm tranșa 2 la proiectul la partea de proiect pentru construire o capelă mortoară. Am dat în anii anteriori, cred că 20.000 și mai avem de achitat 20.000. Suma era condiționată din partea noastră, pentru proiectant, de obținerea avizului de la Ministerul Culturii, motivat de faptul că Parohia Sfinții Arhanghel Voievoz Mihail și Gavril este monument istoric și sigur că trebuia să se obțină acest aviz. A căzut în sarcina proiectantului, am reușit în acest an să obținem acest aviz și ca atare trebuie să plătim diferența de 20.000 de lei. La Parohia Ortodoxă Boiștea 1 din Dărmănești propun un ajutor financiar în cuantum de 40.000 de lei. Acolo lucrările sunt mai avansate. La fel, obiectivul de investiții este
construirea unei capele mortuare și părintele paroc spuneam că e mai avansat, a reușit să toarnă fundație și așa mai departe și a început construcția efectivă și mai are nevoie de sprijin financiar. Repet, propunerea este 40.000 de lei. La Schitul Efrem, Valea Uzului, sunt câteva probleme de stabilizare a unui perete. Părintele a lucrat acolo. Am reușit să identificăm 7.000 de lei și sper să reușească să-și acopere nevoile din acești bani. Dacă sunt întrebări, vă rog. Mulțumesc. Dacă supunem la vot, cine este pentru? Împotrivă, abțineri, unanimitate de voturi, se aprobă și proiectul numărul 17. Proiectul numărul 18, proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședinței. Inițiat pe următoarele 3 luni, inițiator al proiectului, domnul primar, avizează comisia juridică. Aici avem de nominalizat un coleg. Înțeleg că doamna Mocondureanu are probleme și nu reușește să, în perioada lunilor următoare, să aloce timp pentru președinte. La fel și doamna consilier Pop. Urmează domnul Stănuleț, da? Da. Ați reușit să vorbiți cu dumnealui? Puteți fi președinte pentru următoarele 3 luni. Domnul e în online. Poftim? Ok. Bine. Vă punem pe domnul Stănuleț. Da. Deci domnul Stănuleț este disponibil. Bine. Vă propun pe domnul Stănuleț Mitică. Dacă sunt probleme, nu? Supuneți la vot. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate de voturi? Aprobăm și proiectul numărul 18. Proiectul numărul 19, diverse, se înscrie cineva? Domnul Milea? Altcineva? Cristian. Domnul Debrețin? Vă rog, domnul Milea. Domnul Milea. Domnul Milea, după care domnul Debrețin. Numai un pic, domnul Debrețin. Doamna primar, vreau să vă întreb câteva chestii. Centrul de zi, Centrul de zi, am făcut solicitare la minister, la guvern, pentru aprobarea memorandului de angajare a celor 5 poziții din statul de funcții. Suntem, cred că, de mai bine de 2 luni și ceva cu solicitarea la guvern. De fiecare dată mi s-a propus că vor fi aprobate. La acest moment nu este aprobat memorandumul, că am înțeles că se strâng mai multe solicitări de la nivel național și se aprobă într-o ședință de guvern acel memorandum pe fiecare localitate în parte. Imediat cum acest memorandum va fi aprobat și transmis către noi, vom da drumul la angajări. La acest moment, repet, nu putem da drumul la angajări și avem o problemă că am primit o adresă de la finanțator, de la POR, că dacă în termen de un an de zile, de la ultima plată, nu e funcțional, avem o problemă. Dar noi nu putem angaja pentru că nu, guvernul nu a aprobat prin memorandum aceste posturi. O altă întrebare, stația de epurare, am propus eu să o vizităm, să vedem în ce stadiu și cum funcționează. Încă nu s-a când doriți, voi face o solicitare la directorul de la CRAB. Eu și să stabiliți dumneavoastră okay. Să mergem. O să fac o solicitare la domnul director de la CRAB și vă comunic pe grup, cei care vreți să fiți prezenți, să vedem cum funcționează stația de epurare. O propunere aș face să punem niște panouri de vertizare cu funcție de lege și de hotărâri locale, cu amenzi sau alte sancțiuni pentru cei care aruncă gunoi în zone turistice. Vedeți, în perioada asta, când a fost cald, s-au dus turiști în diferite poieni pe marginea drumurilor și nu e plin de bidoane și gunoi. O să te rog pe domnul viceprimar să noteze și facem niște, da? Pe niște plăcuțe din alea de alubon. A fost niște incidente cu niște spineri rom care au furat pe undeva până în zona Chitice, la cineva. De vreo 3 ore au spart acolo. Am înțeles că au fost prinși,
dar cred că ar trebui cu cumva să aplice legea mai dură. Adică ar trebui vorbi cu domnul comandant de la poliție, să ne, chiar ar trebui probabil invitat într-o ședință să ne facă... Propunerea mea, cred că ar fi bine să fie invitat în ședință de conciliere și să prezinte un raport vis-a-vis de starea de infracționalitate. Da, mulțumesc. Mulțumesc. Domnul Debrețin, vă rog. Tibi, te rog. Eu am două probleme. Una dintre probleme este intrarea în parcul de sus de la rafinerie, din fața la The Gate acolo. Mai mulți părinți mi-au solicitat să facem ceva cu intrările. Nu pot intra cu cărucioarele cu copiii mici, au doi copii, dar unul este pe jos, merge celălalt de căruț. Nu pot intra cu cărucioarele prin acele porți în parcul respectiv. Da. Dacă s-ar putea face ceva cumva să se poate intra. Una. Și a doua, ar trebui toți cei care sunt lucrători comerciali din jurul școlii să nu mai vândă băuturi alcoolice, tutun, să nu mai spun copiii care fumează în fața profii. Ar trebui luate niște măsuri, cumva să le reamintim că legea nu permite să vândă băuturi alcoolice și tutun copiilor. Deci, cu siguranță, nu ai mai făcut acțiuni. Da, am creat o ședință cu ISJ-ul și mi s-a atras atenția și în privința drogurilor și în privința tutunului și așa mai departe. Ideea este că, totuși, am văzut de nu știu câte ori stăm... Din păcate, sesiunea s-a întrerupt. Da, o să... transmit poliției locale Vasile să facă o adresă din nou. Noi am mai făcut asta și la aproape fiecare lună facem câte o informare de genul ăsta. O să revenim cu această adresă și fiecare agent economic ia la cunoștință prin semnătură că își asumă responsabilitățile prevăzute de lege, că nu comercializează băutură, tutun și așa mai departe minorilor. Sigur că atunci când se constată că încalcă acest agent economic cele semnate și cele prevăzute în lege, trebuie să fie și sancționat. O să rog la fel cuantul poliției orașului Dărmănești să ia și vis-a-vis de acest lucru măsuri. Dacă mai sunt întrebări, dacă nu vă mulțumesc, vă doresc o zi bună, mulțumesc de participare, vă rog. Mulțumim, închidem ședința ordinară din data de 27-a 9-a. Vă mulțumim tare mult. Sănătate. O zi frumoasă. O zi frumoasă. Asta e atât.